Bine v-am găsit, dragi ascultători, vă spune din toată inima Nicoleta Burtic, dorindu-vă tuturor o zi frumoasă, trăită cu bucurie și cu sănătate împreună cu cei dragi dumneavoastră. Muzica este lumina lunii în întunecata noapte a vieții, spunea compozitorul Jean Paul. Și într-adevăr, cu această pandemie și cu toate efectele ei, omenirea trece printr-o noapte istorică. Dar așa cum știm, nici cele mai dure decrete, nici cele mai disperate momente n-au putut să arunce în tăcere muzica. Ea a fost și este ca o lumină, în special în sufletul omului credincios care își dă întâlnire zilnic cu Dumnezeu. Astăzi, dragi ascultători, sub genericul Muzica, un leac pentru minte și inimă, vă invit să ascultăm Melodii aparte, care aduc la lumină ce e cel mai frumos și cel mai sănătos în adâncul sufletului fiecărui credincios. Credința, speranța, pacea și recunoștința. Recunoștința pentru cel care rămâne plin de autoritate și în vreme de zi și în vreme de noapte. Și ne bucurăm să-l salutăm și astăzi împreună cu noi pe domnul Beniamin Blidariu, interpret de muzică creștină, cunoscut dumneavoastră din cadrul unei ediții anterioare. Beniamin Blidariu este un tânăr foarte talentat, care din anii copilăriei și-a valorificat talentul muzical, slujind prin cântare împreună cu părinții lui în cadrul bisericii. Astăzi este un tânăr harnic, dedicat, sârguincios, este student, studiază sociologia la Universitatea din Marea Britanie. Vă invit să-l ascultăm interpretând cele mai recente melodii pe care le-a înregistrat. Iubiți ascultători, mă bucur să fiu din nou cu dumneavoastră, prietenii radioului Vocea Evangheliei Oradea. Data trecută v-am prezentat puțin din viața mea și modul în care muzica mi-a influențat trăirea mea cu Dumnezeu și continuă să-mi influențeze și experiențele trăite și sentimentele experimentate atunci când îl slăvesc pe însuși Creatorul muzicii. Dumnezeu m-a ajutat ca după 10 ani de lucrare, anul acesta se împline 10 ani, să înregistrez primul meu album de muzică creștină din repertoriul american. Am ales să fac acest volum în limba engleză datorită faptului că mereu am îndrăgit muzica gospel și, deși traduc melodii din engleză în română, am înțeles că frumusețea versurilor și greutatea unor cântări nu se pot compara indiferent de situație. De cele mai multe ori, în spatele unei melodii bine aranjate, unei melodii frumoase, se află o trăire, o experiență, o istorie, care numai cel care a pus pe partitură notele muzicale și cel care a scris versurile ar putea descrie și exprima greutatea pe care a simțit-o atunci când a scris acele versuri. Volumul acesta am ales să-l dedic bunicii mele, Ana Stancu, care a iubit muzica și a contribuit în felul ei, alături de bunicul meu, la muzica corală din Slatina, Timiș și Oțelul Roșu. Bunica a fost o artistă excepțională, care a continuat să cânte inclusiv pe patul ei de suferință, mai târziu pe patul de moarte. Volumul The Longer I Serve Him nu a fost înregistrat într-un studio, ci într-o cameră acoperită de mucegai, la ora 10 noaptea. Înregistrarea a fost făcută de bunul meu prieten și coechipier de lucrare, Ofa Solomon, un tânăr inginer de sunet care și-a pus stațiile în lucrarea lui Dumnezeu, neașteptând niciodată un ban înapoi sau o răsplătire sau o recompensă. Și
pot spune cu toată sinceritatea că îi mulțumesc Dumnezeu pentru Solomon, pentru că cred că este singurul cu care eu pot să lucrez fără să am vreo emoție, fără să am vreo, să spun așa, o îndoială în sufletul meu. El este și foarte direct și întotdeauna mi-a plăcut că atunci când ceva nu suna bine, mi-o spunea și mi-o spunea într-un mod foarte direct și foarte aspru, dar care de fapt arăta calitatea pe care el o aștepta. Și pot spune că sunt mulțumitor lui Dumnezeu și cu siguranță nu cred că ar mai putea exista altcineva cu care să lucrez și cu care să înregistrez acest volum. Prima melodie care doresc să o împărtășesc cu dumneavoastră este melodia cunoscută, If That Isn't Love, dar noi fiind sub numele de Nu Ne-Ar Iubi. Motivul pentru care am ales să înregistrez această piesă a fost a doua strofă din cântare care, tradus din engleză, spune așa: chiar și în moarte și-a adus aminte de tulharul de lângă el. I-a vorbit de iubire și compasiune și apoi l-a luat în paradis cu el. Domnul Iisus Hristos mereu ne-a dat un exemplu frumos despre ce înseamnă iubirea. Vă invit ca împreună să medităm la iubirea sa și tot împreună să ascultăm ce înseamnă iubirea. He left the splendor of heaven, knowing his destiny was the lonely hill of Golgotha, there to lay down his life for me. If that isn't love, and the ocean is dry, there's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If that isn't love, then the heaven is a myth. There's no feeling like this. If that isn't love, even in death he remembered the thief hanging by his side. Then he spoke of love and compassion, and he took him to paradise. If that isn't love, then the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows won't fly. If that isn't love, then the heaven is a myth. There's no feeling like this.
melodie pe care doresc să o împărtășesc cu dumneavoastră este melodia I've Come Too Far. Această melodie este interpretată de grupul american The Hoppers și versurile cântării acesteia, atunci când am înregistrat-o, m-au lovit atât de tare încât ne-am oprit de 5 ori, deoarece lacrimile curgeau fără oprire. Cineva mi-a spus că acele lacrimi au fost pe bază de oboseală, însă, deși era ora 3 noaptea, nu oboseala m-a făcut să plâng, ci greutatea versurilor. De multe ori, cei mai mulți cântăreți din muzica creștină experimentează niște emoții greu de imaginat. Unele versuri sunt mult prea grele pentru a fi cântate. I've come too far to look back again. There is nothing behind me. All the treasures I used to love have all faded from view. There's a new day ahead of me. All my heartache is over, for I left at Calvary, where my new life begun. I've come too far to look back. My feet have walked through the valley. I've climbed mountains, crossed rivers, desert places I've known, but I'm nearing the home shore. The Redeemer rejoicing, heaven angels are singing. I've come too far to look back. Look around, there's no happiness, there's no reason for living. Life will give you a broken dream, full of sorrows and fear. Turn around, don't look back again. Face the new day before you. Place your heartache in Jesus' hand. He can mend broken dreams. I've come too far to look back. My feet have walked through the valley. I've climbed mountains, crossed rivers, desert places I've known, but I'm nearing the home shore. The Redeemer rejoicing, heaven angels are singing. I've come too far to look back. Heaven angels are singing. I've come too far to look back.
treia melodie este cunoscută în limba noastră sub numele de Eram jos în păcat. Această melodie este promovată de cele mai multe ori de quartetele mixte sau masculine. Am ales însă să înregistrez această melodie deoarece reprezintă viața mea personală și o poate reprezenta și pe a ta. Eu am fost în păcat, dar El m-a salvat și m-a curățit în sângele Său cel sfânt. I was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven filled my soul. He bet my heart in love, and He wrote my name above, and just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell Him all about our troubles. He will hear, and He will answer by and by. When you feel a little prayer will turn, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to Him in prayer, He knows my every care, and just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell Him all about our troubles. He will hear, and He will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell Him all about our troubles. He will hear, and He will answer by and by. When you feel a little prayer will turn, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right, makes it right. Have a little talk with Jesus makes it right. Ultima melodie pe care doresc să o împărtășesc cu dumneavoastră este melodia Oh Happy Day. Această melodie este promovată în special de corurile gospel de negri din Statele Unite ale Americii. Deși sunt mai brunet de felul meu, nu acesta a fost motivul pentru care am ales să înregistrez această melodie. În 26 octombrie 2015, în urma legământului cu El, Domnul Iisus Hristos mi-a spălat păcatele și mi-a dat o haină nouă. Acea zi a fost o zi de bucurie, într-adevăr. Dragii mei, doresc și mă rog Domnului ca El să vă binecuvinteze cu binecuvântări cerești și pământești. El să fie scutul și pavăza voastră în aceste zile în care poate nu știm pe ce cale să apucăm. Vă doresc multă sănătate, fericire și fie ca El să fie la cârma vieții voastre. Fiți binecuvântați în veci de veci. Amin. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. My Jesus was. When my Jesus was. He washed my sins away. Oh, happy day. He
pray. Watch and pray and live rejoicing every day. Oh, happy day. Oh, happy day when Jesus walked, when Jesus walked, when my Jesus walked, He washed my sins away. Oh, happy day. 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 Yeah. Oh, happy, happy day. Oh, happy day. Oh, happy, happy, happy day. Yeah. When Jesus washed, my Jesus washed. When my Jesus washed, He washed my sins away. Oh, happy day. Muzica este lumina lunii în întunecata noapte a vieții, spunea compozitorul Jean Paul. Dragi ascultători, sperăm că melodiile pe care le-am ascultat au adus la lumină ce e cel mai frumos și cel mai sănătos în adâncul sufletului fiecărui credincios. Credința, speranța, pacea și recunoștința. Recunoștința pentru cel care rămâne plin de autoritate și în vreme de zi și în vreme de noapte. Am ascultat, vă reamintim, melodii interpretate de invitatul emisiunii Beniamin Blidariu, interpret de muzică creștină. Am ascultat cele mai recente melodii pe care le-a înregistrat. Îi mulțumim pentru participare dumneavoastră, pentru atenția acordată și vă invităm să rămâneți împreună cu noi pe undele radio. O zi cu sănătate tuturor!